Cu câți vrei tu? Deși iată că merge. Filmez acum. Aha, ok. Deci este mașina care creează cel mai mult. Ba. Laterală, mă rog. Fantastic. Ia și că una înapoi, dacă mi-o duci și înapoi. Cred că botul trebuie să meargă. Hai, merge. Hai. Le mai trebuie niște cursuri. Ia invers, dați invers. Amândoi invers. Maxim invers. Acum, dă-i. Dă-i mașa de ieri. Dă-i că merge. E, cred. Este ultima invenție română.